A fost o noapte foarte geroasă și cu multă ceață. De fapt, ceața este prezentă la Turda din noiembrie până la sfârșitul lui martie, aproape în permanență. Și mai ales aici, în apropierea Arieșului, unde locuiesc eu. S-a depus, deci, o chiciură groasă pe fiecare crenguță, pe fiecare frunză care nu a apucat încă să cadă și pe fiecare fir uscat de iarbă. Este un frig umed care îți pătrunde până la oase, dar este totuși frumos și cristalele de gheață care sunt răspândite peste tot te duc oarecum cu gândul la zăpada pe care cu toții ne-o dorim de Crăciun, dar care, din păcate, în ultimii ani nu s-a prea arătat. Trandafirii de pe strada tatălui meu au înghețat. Eu mă duc acum până la tatăl meu, vreau să-i fac o scurtă vizită înainte de a mă apuca de treaba pe care mi-am propus-o pentru ziua de astăzi. Înainte de a intra însă în casă, vreau să văd ce fac animalele. Bobby este foarte fericit, face ture prin curte. Găinile însă nu sunt așa bucuroase de frigul care le-a luat cumva prin surprindere, însă sunt generoase și își împart grăunțele cu porumbeii care s-au stabilit la noi în curte. Vreau să vă arăt cocoșul pe care îl avem. Mi se pare atât de frumos, mai ales cum este încălțat, îi spunem noi, are pene până jos pe picioare, are un colorit atât de frumos și în afară de asta este și foarte blând și foarte protector cu găinile. Îl iubesc de nu mai pot. Bobby deja s-a săturat de frig, se cere în casă și un singur lucru vreau să vă mai arăt, o pânză de păianjen care ieri nici măcar nu se observa, astăzi însă, după ce s-a cristalizat apa, a devenit o adevărată operă de artă. Unul dintre sfaturile pe care mi le-a dat mama, sfat pe care îl urmez cu sfințenie, este să nu încerc niciodată rețete noi atunci când am musafiri la masă, pentru că s-ar putea să nu mi reușească. De data asta nu este vorba despre o rețetă nouă, ci despre un mod de a decora ouăle umplute. Am văzut o idee foarte drăguță pe Instagram, niște ouă umplute decorate ca niște fețe de Moș Crăciuni. Părea foarte simplu de realizat, însă întotdeauna când stai pe canapea și te uiți la televizor sau scrollezi pe telefon, totul pare mult mai ușor și spun asta din proprie experiență. Aparențele sunt înșelătoare. Oricum, pentru a pune în practică această idee, cel puțin nu trebuie multe materiale. Căciula moșului se face din ardei roșu gras, tăiat în formă de triunghiuri. Și după cum se vede, previziunile mele s-au adeverit. Căciula nu stă, bucățile de ardei sunt foarte grele și cad. Asta înseamnă că trebuie să găsesc o soluție, fie să fac căciula mai mică, să fac triunghiul mai mic, fie să îl subțiez cumva și să îl fac mai ușor. Triunghiul acesta din ardei să fie mai ușor, astfel încât să nu cadă pe spate, să nu îl tragă propria greutate. Ochii moșului erau făcuți din boabe de piper negru. Nu am decât piper colorat, piper mozaic,
dar desigur o să aleg niște bobițe negre, doar nu o să-i fac ochii roșii, cel puțin nu la ora la care merge să ducă cadouri pentru copii. Și am ales cele mai mici bobițe, astfel încât să nu aibă nici ochii foarte bulbucați. Cu ochii am rezolvat ușor. Nasul ar fi trebuit să îl fac dintr-o fâșiuță decupată dintr-o măslină neagră, însă cum nu am nicio măslină în frigider, doar măsline verzi, m-am gândit să pun niște boabe de chimen, însă sunt atât de mici încât a fost nevoie de o pensetă. Am o pensetă de dimensiune mai mare pe care o folosesc în bucătărie la lucrări de finețe și soluția asta zic eu că s-a potrivit destul de bine. Năsucul făcut din chimen. Barba și părul moșului se fac din maioneză și am improvizat un cornet dintr-o pungă de nylon, făcându-i cu un ac o gaură foarte mică, care s-a dovedit până la urmă a fi totuși prea mare. Ar fi trebuit să fie și mai subțire gaura și mai subțire jetul de maioneză, pentru că puțin a curs pe margine. Acul acesta de siguranță l-am folosit, vedeți că este un ac destul de gros. Data viitoare o să folosesc un ac și mai subțire, cel mai subțire ac pe care îl am în casă. Și în afară de asta, maioneza pe care am avut-o a fost prea lichidă, prea fluidă, iar de Crăciun sunt hotărâtă să fac maioneză de casă, o maioneză care să fie foarte tare, foarte consistentă și să nu curgă. Pe o scară de la 1 la 10, pentru moșii ăștia nu mi-aș da mai mult de nota 7. Pentru cealaltă idee pe care vreau să o pun în practică de Crăciun, niște spirale cu bacon, aveam nevoie de un aluat foietaj pe care am uitat să îl iau de la Lidl și oricum aveam nevoie să iau o pauză, așa că m-am îmbrăcat și am tras o fugă la magazin. Întotdeauna mă opresc la sectorul de flori pentru că îmi plac atât de mult. Nu știu cine a avut ideea de a pune sclipici pe brăduții ăștia. Nu mi se pare o idee prea reușită. Sunt câteva aranjamente frumoase pe care le-aș fi cumpărat dacă nu aș fi avut-o pe Silvestra, care atacă toate florile. Dar să nu uităm de ce am venit. O să iau și 2 covrigi pentru mâine dimineață. Îmi plac așa de mult covrigii ăștia. Și cam astea o să fie cumpărăturile. 2 covrigi și aluatul de patiserie. Nu este congelat, este la raionul de produse proaspete. Afară, în continuare foarte frig, în jur de minus 5 grade. Singurul avantaj este faptul că îngheață noroaiele, pentru că tot orașul este un șantier. Și primul lucru pe care l-am făcut după ce am ajuns acasă a fost să mănânc o supă caldă, să mă dezgheț, înainte de a trece la experimentul numărul 2, adică spiralele cu bacon.
Dintre fructele de iarnă, clementinele îmi plac cel mai mult și pentru faptul că se desfac foarte ușor, se decojesc foarte ușor și le mănânc ca pe cireșe, adică până nu mai pot. Este același aluat pe care îl folosesc la tarta cu mere. V-am arătat rețeta într-un video astă toamnă. Iar ideea acestor spirale cu bacon am luat-o tot de pe Instagram, dintr-un reel pe care l-a postat Laura in the Kitchen. Sunt fâșii de șuncă, de bacon, care ar trebui să aibă aceeași lungime cu fâșiile pe care o să le tai din aluat și de aceea le-am măsurat. Asta înseamnă să aduci tehnica în bucătărie. O să tai fâșii din aluat late cam aproximativ de 2 cm, 2 cm, 2 cm și jumătate. Aluatul care mi-a rămas o să îl pun înapoi în frigider, unde mai stă încă 2-3 săptămâni fără niciun fel de problemă, cu condiția să fie închis hermetic, să nu intre aer la el, altfel se usucă și se întărește. În clipul original pe care l-am văzut, pe fâșiile de aluat se punea și parmezan. Nu am pus doar niște ierburi aromatice. Bine am făcut că nu am pus parmezan, pentru că ar fi ieșit mult prea sărate spiralele, baconul fiind deja suficient de sărat. Mai problematic a fost cu răsucitul, pentru că deși pare ușor, îți trebuie un pic de îndemânare, pentru că materialul este destul de alunecos, mai ales că am pus și acest strat subțire de ou ca să stea lipite ierburile. Ce înseamnă totuși experiența. Prima spirală mi-a ieșit destul de urâtă, mai ales capetele. A doua a ieșit mai bine, a treia și mai bine. Și pe măsură ce lucrezi, prinzi îndemânare. Sunt convinsă că de Crăciun o să-mi iasă toate mult mai bine. Avantajul este că le poți face de dimineața, lăsa în tavă și să le bagi la cuptor doar când vin musafirii. Le-am mai uns cu puțin ou și partea de deasupra, ca să capete un luciu frumos. Și deși în rețetă nu era trecut susanul, m-am gândit să presar câteva bobițe de susan. Totuși, data viitoare, cred că o să presar doar ierburi aromatice, pentru că mi se pare că arată mai bine, o să aibă un contrast mai frumos. Totuși, eu zic că rezultatul final este de data asta, nu chiar de nota 10, dar un 9,5 tot mi-aș da. A fost o zi cu multe provocări, dar sunt
frumoase pregătirile acestea de Crăciun și în fiecare an le fac cu mare, mare drag. Seara am încheiat-o ca de obicei cu un ceai de fructe și cu ultimul episod din The Crown de pe Netflix. Acesta a fost filmulețul de astăzi. Eu vă mulțumesc tuturor pentru vizionare. Dacă v-a plăcut acest video, nu uitați să-i dați un like. Contul meu de Instagram este ioanaspune.ro și m-aș bucura foarte tare să mă urmăriți și acolo. Iar până data viitoare vă doresc numai bine.